dar cu Florin Câțu și cu Kelemen Hunor, ați ajuns la un acord în privința premierului? Vreau să vă anunț că atât cu domnul Kelemen Hunor, cât și cu domnul Pampucian, cât și cu domnul Florin Câțu, vorbim zilnic de foarte multe ori la telefon. Fiindcă este normal să facem acest lucru. V-a făcut Florin Câțu o propunere de premier astăzi la întâlnirea de la Palatul Victoria? Astăzi colegii mei au votat ca eu să fiu desemnat prim-ministru din partea Partidului Social Democrat și vreau să le mulțumesc pentru acest lucru. Cred că ce mai important este ceea ce au hotărât colegii mei în partenerii. Intrăm în negocieri. Partidul Social Democrat ar putea să îl accepte premier pe Dan Vâlceanu? O ultima variantă de premier? Partidul Social Democrat în acest moment are un candidat pentru funcția de prim-ministru al României. Vă întrebăm altceva. Și eu v-am răspuns exact ce are partidul. Mandat într-o nouă ședință a Partidului Social Democrat, în cazul în care liberalii vor insista cu numele Nicolae Ciucă? În acest moment, Partidul Social Democrat are o propunere de prim-ministru. Pe care și-o poate schimba sau nu și-o poate schimba? În urma negocierilor vom vedea ce se va întâmpla. De ce nu ați cerut astăzi un mandat din partea colegilor, la fel cum a făcut-o Partidul Național Liberal, ca primul premier pe care trebuie dat să fie dat de Partidul Social Democrat? Astăzi colegii mei au hotărât că respectă voturile românilor și ținem cont că Partidul Social Democrat a câștigat alegerile, se subînțelege. Adevărat, nu suntem așa de brutali în exprimare, dar cred că suntem foarte clari. Ce argumente va prezenta Florin Câțu pentru a da PNL funcția de premier? Ce argumente va prezenta Florin Câțu pentru a da PNL funcția de... Când mi-au... Ați avut mai multe întâlniri cu Florin Câțu în zilele acestea? În negocieri. De ce s-a anulat întâlnirea? De ce s-a amânat întâlnirea de la ora 16 pe program? Nu erau finalizate textele pentru domeniul de... Cred că mâine mai mult ca sigur. Domnule Ciolacu, așa cum spuneți și noastră, că vorbiți des cu Florin Câțu, cu Kelemen Hunor, cu Varujan Pampuncean, care este senzația dumneavoastră în acest moment? Că practic ne pare că ne învârtim așa într-un cerc. Săptămâna viitoare România va avea un guvern. De unde această siguranță? Al României. De unde această siguranță? Fiindcă este și o obligație, deja lumea nu mai are răbdare și cred că asta și trebuie să facem. Este și Florin Câțu de acord că trebuie săptămâna viitoare dat un guvern? Așa cum ați văzut noastră în negocieri? Toți președinții care reprezintă această coaliție sunt de acord că săptămâna viitoare trebuie să avem. După cum bine știți, oficial acest premier? E o problemă și la Ministerul Sănătății și la Fondul de Pensii, deci săptămâna viitoare România va avea un guvern. Mâine oficial mulțumesc vom avea mult. Și un premier? Săptămâna viitoare, premierul, ca să-l avem, trebuie să fie desemnat. Vă mulțumesc! L-ați urmărit pe Marcel Ciolacu, președintele Partidului Social Democrat, care ne anunță că vom avea săptămâna viitoare guvern. Nu a vrut să răspundă de ce este atât de sigur pe această informație, știind doar că dorința lui Klaus Iohannis este ca până săptămâna viitoare să avem guvern.